Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Avem două variante. Varianta numărul 1, Hulcica, mă scuzați, lumânarea portocalie, și varianta numărul 2, lumânărica mov. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu, bineînțeles, voi începe cu prima variantă și anume lumânărica portocalie. Hai să vedem ce mai face această persoană la care voi vă gândiți atât de mult. Wow! Păi se pare că această persoană este foarte pornit sau pornită pe ceva în legătură cu voi. Hai să vedem totuși despre ce este vorba. Se pare că această persoană, dacă nu comunică cu voi, își dorește o comunicare. Deci este fantastic cât de mult cât îmi cad cărțile pe jos, ceea ce nu mi se întâmplă la etalări, dar uite că de data asta se întâmplă. Și este în felul următor. Dacă voi ați visat în ultima perioadă această persoană și mai ales ați visat-o că vine spre voi, să știți că, într-adevăr, această persoană vine înspre voi și vă caută. Ideea este că această căutare și această reapariție nu este întâmplătoare. Și de ce spun acest lucru că nu este întâmplătoare? Este pentru că întâi v-a urmărit destul de mult, poate că v-a urmărit pe rețelele de socializare fără ca voi să știți, poate că v-a urmărit în viața de zi cu zi, poate că a întrebat pe la prietenii voștri de viața voastră. Ce faceți, cum sunteți, dacă sunteți singură, dacă nu sunteți, dacă sunteți fericită, dacă sunteți supărată, dacă vă mai gândiți la el sau la ea și așa mai departe. Însă, ideea este că această persoană, chiar dacă este vorba despre un fost soț sau o fostă soție și vă gândiți să duceți divorțul până la capăt, să vă despărțiți, să știți că această persoană nu își dorește acest divorț. Indiferent despre ce probleme aveți legate de justiție în legătură cu această persoană, nu își dorește să le ducă la bun sfârșit, nu își dorește să le rezolve. De ce nu își dorește? Pentru că atâta timp cât încă mai aveți aceste lucruri în comun, se simte aproape și se simte ca și cum nu vă poate pierde. Și ori de câte ori este cazul, își poate face apariția. Chiar dacă există alte opțiuni, chiar dacă există posibilitatea ca această persoană să-și refacă viața și poate chiar, într-adevăr, a încercat să-și refacă viața. Însă, problema este că nu a reușit să treacă peste momentul despărțirii de voi. Nu a reușit să depășească acele momente și cumva, indiferent de câte persoane întâlnește, indiferent de situația prin care trece, în permanență se gândește la voi, cum erați voi doi împreună la început sau chiar pe parcursul relației și cum erați voi ca femeie, că erați o femeie calmă, caldă, o femeie care de multe ori îl asculta, o femeie care știa să aibă grijă de casă, de el, o femeie care în permanență era prezentă atunci când era nevoie de ea, o femeie care avea toate lucrurile puse la punct, o femeie cu care se putea lăuda oricând și la orice oră, din toate punctele de vedere. Însă, acum, situația nu mai este așa și bineînțeles că din acest motiv este destul de supărat.
Aici, bineînțeles că um, se poate întâmpla ca voi să credeți, și nu doar să credeți, dar să aveți impresia că odată ce divorțați, acest coșmar se va termina. Într-adevăr, se și termină, dar asta nu înseamnă că va renunța la voi imediat cum se termină divorțul, ci din contră va mai încerca. Până la urmă, bineînțeles că se va da bătut, că nu o să aibă de ales, dar nu se dă bătut atât de ușor. Însă, această situație, această relație, cum vreți voi să o numiți, sau această parte trebuia să ajungă să aibă un final. Un final în care fiecare dintre voi să gândească foarte bine și foarte clar ce își dorește de la viață pe mai departe, de la relație pe mai departe. Și în funcție de asta să acționați. Dacă ajungeți la aceleași idealuri, aceleași vise, puteți continua relația. Dar dacă unul gândește ceva și unul gândește altceva și măcar unul sau poate fiecare dintre voi nu înțelege unde a greșit, de ce a greșit și cum a greșit și să corecteze greșeala respectivă, e clar că lucrurile nu mai pot merge înainte. Dacă fiecare își recunoaște greșeala, bineînțeles că lucrurile se pot îndrepta acolo unde se dorește această îndreptare. Pentru că, așa cum am spus, este o etalare generală, nu personală și nu se poate potrivi tuturor. Aici este foarte bine să reflectați dacă are sens sau nu să continuați fără a mai investi. Aici este o situație în care unii sau unele dintre voi ați investit, nu e vorba neapărat de sentimente, dar da, este vorba și de sentimente, dar este vorba inclusiv și de bani. Pentru că este o situație unde s-au investit bani și cumva ați rămas destul de dezamăgit sau dezamăgită. Iar acum, dacă într-adevăr vă mai doriți să continuați în speranța că lucrurile vor merge bine, este bine din acest punct de vedere financiar să vă opriți, să nu mai investiți, să vedeți, să vă asigurați întâi că lucrurile merg în direcția care trebuie, să aveți o siguranță a voastră și abia după să mai investiți. Cel puțin așa vă recomandă cărțile. Acum, e clar că depinde de fiecare dintre voi cum acționați pe mai departe. Pentru că există destul de multă nehotărâre și, într-adevăr, există destul de multe opțiuni în a alege ce vreți să faceți pe mai departe. Aici această situație, această relație este una plină de conflicte, dar și conflict de persoane, vorba și de conflictul de persoane, dar și conflict de interese. Este vorba despre o persoană ce se poate crede atotputernică și cumva se simte că este la risc de a-și pierde puterea și avantajele pe care le are datorită vouă. Și această persoană e în stare chiar să folosească tot felul de mijloace înjositoare la adresa voastră, în speranța că așa vă recuperează. Doar că ce nu înțelege această persoană, că așa vă pierde și mai mult. Aici putem vorbi despre persoane din zodia Balanță, dar și despre persoane din zodia Rac, Scorpion, Pești, Taur, Fecioară, Capricorn. Da? Deci, aici, din punctul meu de vedere, această relație poate continua,
dar cu condiția, pentru că această persoană se reîntoarce la voi și poate, într-adevăr, poate continua cu condiția ca să nu mai investiți atât de mult cât ați investit înainte, să vă luați o marjă de siguranță și abia după să mai investiți dacă este cazul, dacă nu, nu. În schimb, dacă, indiferent că vă împăcați sau nu vă împăcați cu această persoană, indiferent de ce continuați să faceți pe mai departe, ideea este că această persoană vă urmărește în continuare pe rețelele de socializare, prin intermediul prietenilor și așa mai departe, prin toate mijloacele pe care le are la dispoziție, pentru a afla despre voi cât mai multe lucruri, chiar dacă nu mai este împreună cu voi. Această persoană, din punct de vedere mental, nu renunță la voi atât de ușor pe cât considerați voi. Da? Deci vă urmărește foarte, foarte des. Bun, hai să vedem. O să spuneți, păi da, dar are pe altcineva sau are alte femei. N-are importanță. Pentru că celelalte femei nu îi asigură ceea ce i-ați asigurat voi. Bun, să trecem la varianta numărul 2, lumânărica mov. Hai să vedem și pentru cei de la lumânărica mov. Care este situația între voi și persoana de interes. Și la voi prima carte este la fel ca la varianta cu numărul 1. Se pare că unele lucruri sunt cam la fel și atunci vi se recomandă să ascultați și varianta 1 și varianta 2, pentru că este posibil să existe anumite elemente pe care nu le mai spun și la varianta 2, dar pe care le-am spus la varianta 1. Da? Și atunci de asta vă recomand să ascultați și prima variantă. Dacă doriți, nu e obligatoriu. Bun. Aici văd că, în primul rând, vorbim despre persoane din zodii de pământ și apă, dar bineînțeles că pot fi, din câte văd, și persoane din zodii de foc sau persoane din zodii de aer, chiar dacă mai puține decât în mod normal. Multe lucruri aici între voi și cealaltă persoană cred că s-au întâmplat la sfârșitul verii sau chiar toamna. Atunci au avut loc mai multe evenimente sau poate atunci v-ați cunoscut, poate atunci v-ați despărțit, poate atunci a fost un moment diferit în viața voastră, nu știu, ceva de acest gen. Ideea este că aici văd foarte clar situație de trio, situație în care persoana respectivă este căsătorită. Nu știu dacă cu voi sau cu o altă persoană, dar ideea este că cred că este vorba mai mult, da? Deci peste 60% din cazuri este vorba de cu totul și cu totul o altă persoană. De ce spun acest lucru? Pentru că văd că vă despart foarte mulți factori. Acești factori pot fi, așa cum am zis, în primul rând faptul că este căsătorit sau căsătorită, după sunt acei factori că este de o altă naționalitate, altă religie, că se află într-o altă țară, da? Pot fi factori sociali, economici și așa mai departe. Intelectuali, da? Chiar dacă vă înțelegeți în prima parte așa foarte bine cu persoana, da, pot exista aceste diferențe care totuși parcă nu vă puteți lega de această persoană. Într-adevăr, întâlnire între voi și această persoană va exista, comunicare va exista și există în unele situații, încă există și la ora actuală, indiferent de distanță. Văd că chiar și voi vă gândiți destul de mult la persoana respectivă. Aici este o situație în care ambii vă manifestați unul pe celălalt. Este o situație în care ambii vă gândiți unul la celălalt. Chiar dacă în ambele situații există anumite regrete că v-ați despărțit sau poate că există regretul că fiecare a luat-o pe un alt drum.
și nu vreți să vedeți în acest moment niciunul dintre voi alte posibilități pe care le aveți pe mai departe. Pentru că fiecare dintre voi, din câte văd aici, își găsește fericirea, dar într-o altă direcție, da? În altă parte. Au existat foarte multe secrete între voi, au existat foarte multe lucruri spuse poate pe ascuns sau întâlnirile voastre au fost pe ascuns. Deci au existat tot felul de astfel de lucruri, dar bineînțeles că au existat și secrete. Această persoană la care voi v-ați gândit când ați ales această variantă a avut și are în continuare secrete față de voi. Poate că în legătură cu familia sa, poate în legătură cu viața pe care o duce în acest moment și așa mai departe. Ideea este că, indiferent cât de repede vine această persoană la voi, cât de repede comunică cu voi această persoană, indiferent de ceea ce vine să vă ofere, cam bate pasul pe loc. Vine într-adevăr cu destul de multe promisiuni, dar sunt promisiuni deșarte, sunt promisiuni, rămân doar la nivel de promisiune, adică nu va face nimic în plus din acest punct de vedere. Poate să vină cu promisiunea, lasă că o să fie bine, mai ai răbdare, că totul merge spre bine și așa mai departe. Însă, indiferent de câtă răbdare veți mai avea de acum încolo, situația rămâne la fel. Văd că este o situație în care această persoană dispare și apare ori de câte ori simte nevoia. Această persoană se simte destul de bine în această situație, în această poziție și așa mai departe. Însă voi trebuie să înțelegeți un lucru, că este o situație care trebuie sau trebuia de ceva timp să se încheie și poate că nu ați avut curaj să o încheiați definitiv. Însă, acum este momentul și să încheiați această situație. Știți cum se spune, ori la bal, ori la spital. Nu mai este că mai este cale de întoarcere, nu mai este o situație pe care să o amânați. De ce? Pentru că această amânare poate să fie întreaga viață. Și nu cred că vreți să vă sacrificați întreaga viață pentru o persoană care nu vrea să fie cu voi, pentru o persoană, nu că nu vrea să fie cu voi, vrea să fie cu voi, dar vrea să se împartă în ambele direcții, ceea ce pentru voi este destul de greu acest lucru, această situație. Nu este o situație prea ușoară. Este o persoană cu dublă personalitate, este o persoană căreia îi place să fie între două femei. Însă, bineînțeles că ambele suferiți. Este posibil chiar să știți una de cealaltă, însă atâta timp cât niciuna nu ia o hotărâre clară, acest bărbat nu se va îndrepta clar spre niciuna dintre ele. Și aici de asta am spus că cred că este vorba de cea de-a treia persoană care va renunța odată pentru totdeauna la acest bărbat, iar atunci acest bărbat se va întoarce în sânul familiei ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. De ce? Pentru că soția sa îl așteaptă de fiecare dată, pentru că nu cred că este o situație care s-a întâmplat acum, cred că este o situație care se întâmplă de ani de zile, în care soția l-a așteptat de fiecare dată, iar el s-a întors ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, ca și cum n-ar fi făcut nimic, pentru că are o soție destul de răbdătoare, indiferent cu ceea ce face această persoană. Bineînțeles că, indiferent că v-ați despărțit deja de acest bărbat, de un an, de 2, de 3, de 5, de 10, nu are importanță. Pentru o parte dintre voi poate să fie vorba de 5 luni, pentru alții poate să fie vorba de 5 ani. Ideea este că această persoană vă urmărește destul de des pe rețelele de socializare. Vă urmărește ce postați, cum postați, dacă face referire la el, dacă face referire la relația voastră, dacă postați ceva în sensul că îl așteptați să se întoarcă, orice legat
de situația asta și chiar este foarte curios ce faceți, pentru că voi pentru această persoană ați fost ca un pansament, ați fost ca un terapeut, ați fost ca o mamă și bineînțeles că îi este foarte, foarte greu să se detașeze de voi. Încă mai are sentimente pentru voi, chiar dacă nu sunt acele sentimente profunde, dar încă se gândește la voi cu drag, se gândește la voi încearcă să aibă doar acele amintiri frumoase legate de voi. Din câte văd aici, a fost o relație destul de specială între voi doi, în sensul că a existat chimie, a existat lucruri care v-au atras destul de mult unul la celălalt. Și bineînțeles că această persoană, așa cum am spus, chiar dacă poate nu revine față în față, dar cel puțin o comunicare cu ce mai faci, tot există și va exista între voi doi. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!